Bună ziua și bun găsit la știri! Iată care sunt cele mai importante titluri ale ediției. Onești, campanie de sterilizare gratuită a câinilor. Ajutorul pentru înmormântare s-a majorat. Atenție! Iar se schimbă vremea în România. ANM a făcut un anunț important. O nouă campanie de sterilizare gratuită a câinilor a fost anunțată public chiar de către primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină. Prin aceste campanii susținute se încearcă stoparea numărului de câini din localitate. Veste bună, o nouă campanie de sterilizare gratuită a câinilor se apropie cu pași repezi. La Onești de câțiva ani buni, locuitorii din municipiu își pot steriliza gratuit căței prin intermediul acestor campanii. Au fost momente în care cei interesați, dacă nu dispuneau de un mijloc auto prin care câinele să fie adus la adăpost pentru a fi sterilizat, se punea la dispoziție o mașină prin care acesta era transportat. Primarul Oneștiului, Victor Laurențiu Neghină, anunță faptul că înscrierile pentru noua campanie de sterilizare gratuită a câinilor se poate face la numărul de telefon 0799 201408, iar campania propriu-zisă are loc în perioada 16-19 martie. Cei interesați trebuie să știe că în cadrul campaniei, pe lângă sterilizarea gratuită, câinii vor beneficia de vaccin antirabic, câinii sterilizați vor avea microchip și vor primi carnet de sănătate, dar și înscriere în REC. Noua campanie de sterilizare gratuită a câinilor este realizată cu sprijinul Rescue Dogs și DPP. De data aceasta vor fi prezenți cu suport atât IPJ Bacău, Biroul pentru Protecția Animalelor, dar și Poliția Locală Onești. Asociația Eu și Endometrioza organizează în Onești, dar și în câteva localități pe Valea Trotușului, evenimente de maxim interes pentru adolescenți și pentru cadrele didactice. Este vorba de lansarea filmului EndoDC, primul film de documentar despre endometrioză din România, dar și Endometrioza, ghidul adolescenților conștienți. Conferința despre endometrioză a ajuns și la Comănești. Iată că sala este plină, adolescenții abia așteaptă să afle despre ce este vorba. Bună ziua, mulțumesc că sunteți alături de noi. Este vorba despre lansarea primului ghid despre endometrioză dedicat adolescenților, deoarece endometrioza este o boală care nu ține cont de vârstă și apare încă de la primele semne ale ciclului menstrual ale femeii. Drept urmare, e firesc ca și adolescenții, inclusiv băieții, să știe despre endometrioză și cu ce ne confruntăm. Văd că sala este plină, foarte mulți au venit, au răspuns prezent, ca să zicem așa. Asta este o veste bună, îmbucurătoare. Da, și chiar mă bucur că peste tot pe aici, prin Moldova, în acest turneu de promovare a ghidului și a filmului documentar Endodisei, pe care l-am realizat, peste tot am fost primiți cu mare bucurie și de un număr foarte mare de participanți. Asta arată că această temă este de interes și de ce nu intră în sfera de preocupare, nu? Este din ce în ce mai în vizorul și al nostru și al publicului larg și, bineînțeles, al dumneavoastră, al presei, și acest fapt nu poate decât să ne bucure, deoarece acum 5-6 ani, când am aflat și eu de acest diagnostic, mai nimeni nu știa în România despre ce înseamnă endometrioza și iată că din ce în ce mai multă lume află cu ajutorul acestor evenimente. Suntem la Comănești, tinerii abia așteaptă, urmează să înceapă o conferință despre endometrioza. Și noi abia așteptăm să le povestim despre munca noastră și despre ceea ce interesează pe ei foarte mult și poate încă n-au aflat până acum. În cadrul poziției pe care o ocupi în cadrul asociației, ca și voluntar, dacă am reținut corect, cum reacționează tinerii? Pentru că e foarte interesantă abordarea lor vis-a-vis de această afecțiune. Sunt foarte curioși și pe măsură ce le povestim devin din ce în ce mai curioși cumva și prind curaj să ne întrebe din ce în ce mai multe lucruri. Inițial sunt cumva reticenți, sunt cumva rușinați și evită să pună întrebări și evită să reacționeze și să răspundă la ce întrebăm noi, dar pe măsură ce ne împrietenim cu ei și văd că suntem prietenilor cumva și vrem să-i ajutăm, se deschid și ei și ne răspund pe măsură. O curiozitate așa pe final, cine sunt mai curajos, fetele sau băieții? Deopotrivă, și fetele și băieții. Au fost situații în care întrebări mai multe am primit de la băieți.
Și este foarte bine așa, pentru că înseamnă că înțeleg și ei lucrurile acestea și înseamnă că o să devină niște bărbați adevărați și o să fie sprijin de nădejde pentru femeile de mai târziu, adolescentele de azi. De precizat este faptul că din turneul național fac parte următoarele orașe din zona Moldovei. Marți 7 februarie, de la orele 13, au fost la Centrul Cultural Ion Talianu din Târgu Ocna. Marți 7 februarie, de la orele 16, au fost la Școala Sanitară din Onești. Miercuri 8 februarie, de la orele 15:30, s-a desfășurat la Școala Sanitară din Bacău. Joi 9 februarie, la orele 10, la Colegiul Tehnic Petru Poni, iar vineri 10 februarie, de la orele 12, la Colegiul Tehnic Dimitrie Ghica Comănești. Cazul Miron Costin în atenția autorităților. Joi 2 februarie, la Prefectura Județului Bacău, a avut loc o conferință de presă susținută de Prefectul Județului Bacău, Lucian Bogdanel, de profesor Ana Maria Egarmin, șef al Inspectoratului Școlar Județean Bacău, și inspector șef Măriuca Mariei, șef al Biroului pentru Siguranță Școlară din cadrul Inspectoratului de Poliție Județean Bacău, despre scandalul de proporții iscat într-o școală din municipiul Bacău, după ce pe 23 ianuarie un elev de 9 ani, fiul primarului comunei Vultureni, a fost serbat în timpul orelor cu tort, șampanie, 3 fotografi, cameraman și o cântăreață de muzică populară. Detalii în minutele următoare. În urma constatărilor concluzive, finale, ale anchetei derulate la nivelul școlii gimnaziale Miron Costin Bacău, s-au constatat sau s-au sesizat următoarele aspecte care țin fie de neconformități cu realitatea, ca să nu zic falsuri, care țin, sau altele țin de deficiențe manageriale propriu-zise, despre care o să vorbesc. Ceea ce nu este conform cu realitatea. Prezentarea referințelor la momentul petrecerii incidentului, pătrunderii mamei cu alaiul în școală. Dacă în nota scrisă către Inspectoratul Școlar, în două note, în două adrese adresate Inspectoratului Școlar, Școala Gimnazială Miron Costin transmite faptul că evenimentul s-a petrecut de la 9:50 la 10:10, lucru preluat și de mine ca informație dată spre presa băcăoană și celor direct interesați. Da, dacă în adresă ne precizează acest lucru, vizionarea imaginilor, înregistrărilor audio-video realizată de inspectorii școlari împreună cu reprezentanții școlii arată că pătrunderea în școală a avut loc la 10:20, în timpul orei care avea loc de la 10:10 la 11 ora conform orarului. Ce anume l-a determinat pe domnul director să scrie în două, da, rânduri acest aspect, nu a oferit explicație pentru asta, deci nici noi nu ne explicăm. A doua situație neconformă cu realitatea ține de momentul înregistrării cererii mamei. Conform declarațiilor mamei și ale domnului director, cererea ar fi trebuit să fie înregistrată în dimineața zilei de 26, ziua, da, incidentului, undeva în jurul orei 8:30, la analiza înregistrării, cererii, da, modului în care s-au înregistrat documentele în ziua de 26, surprinzător, declarația doamnei învățătoare cu privire la derularea evenimentului are un număr de înregistrare anterior momentului înregistrării, numărului care, prin care este înregistrată cererea. Deci ele au aceeași dată. Dar doamna de învățătoare declară, da, că evenimentul s-a derulat, deci evenimentul se deruloase, primește un număr de înregistrare pe declarația dumneaei, iar după multe numere de înregistrare, alte numere, da, cererea este înregistrată. Deci numărul de înregistrare al cererii este dat după momentul în care învățătoarea dă declarația. Și este penultimul număr din ziua de 26, penultimul număr de înregistrare. Asta înseamnă că dacă toate documentele școlii Miron Costin s-or fi înregistrat până în jur de 8:30-8:45 și peste zi nu s-a mai înregistrat nimic, așa se derulează lucrurile la școala Miron Costin. O a treia neconformitate cu realitatea, ceea ce, din nou, mă face să folosesc cuvântul fals, da? Nu este competența noastră și deja intrăm într-o zonă în care ar cam trebui să, da, să sesizăm organele abilitate. Există două cereri ale mamei, două variante. Deci cererea a fost prezentată în format fizic de către directorul unității de învățământ, de echipei de control, și la audierea mamei, da, la discuțiile cu mamei, mama ne-a prezentat o altă variantă de cerere. Niciunul dintre cei doi nu lămurește situația.
Mama susține că, nu trebuie să o credem pe mamă, dar mama susține că aceea este cererea, da, pe care ne-a prezentat-o, cea oferită la momentul anchetării dumneaei. Alte nereguli, și de data asta la nivel managerial, asigurarea delegării atribuțiilor de director. Nu există o delegare a atribuțiilor de director corectă. În echipe de anchetă i s-a amânat o delegare de atribuții din 3 a 8, probabil înainte de plecarea în concediu, oricum este o exprimare generică. La începutul fiecărui an, directorul este obligat să dea o decizie pentru momentele de tip urgență, să spunem, respectiv pentru momentele în care, da, este la ore, dacă nu e în școală și trebuie suplinit, trebuie ca atribuții să fie preluate de directorul adjunct sau un alt cadru didactic. În cazul acesta nu există o delegare de atribuții. O altă abatere care arată că directorul nu manageriază situația în sensul asigurării securității elevilor, siguranței elevilor, da? Fapt care rezultă chiar din nota sa de relații, unde menționează că, da, un grup de persoane format din mama elevului, o cântăreață și așa mai departe, da, pătrund în unitatea de învățământ până la clasa respectivă. Se constată astfel, așa cum spuneam, că nu este asigurată paza unității de învățământ, existând riscul ca orice persoană, grup de persoane să pătrundă în școală. Necomunicarea procedurii de acces în școală este una dintre premisele esențiale, spun, ale evenimentului, pentru că lipsa comunicării procedurii de acces în școală este recunoscută, să spunem, da, de mamă, că nu i-a fost comunicată această procedură la momentul anchetării situației. Nereglementarea serviciului pe școală. Deși există un grafic al serviciului pe școală, nu există, conform legii, spunem generic, o procedură care să reglementeze clar modul în care funcționează acest serviciu, și mai grav este faptul că nu există în fișa postului profesorilor sau învățătorilor, cadrelor didactice, acolo unde există o zonă personalizată și li se dau atribuții de către directorul unității de învățământ, da? Nu există o astfel de trimitere, o astfel de atribuție care vizează, da, rolul profesorului de serviciu, eu știu, aria pe care trebuie să o, da, acopere și așa mai departe. Asta fie prin graficul care nu prevede acest lucru, fie, iată, prin această procedură se putea preciza acest lucru. Unul dintre profesorii de serviciu, da, suspectat a greșit la momentul în cauză, da, fișa acestui profesor, da, n-a putut fi pusă la dispoziție de către domnul director, fapt recunoscut, declarat în nota de relații pe care a oferit-o, cum că nu are o astfel de fișă a postului în care să fie stipulate atribuții de profesor de serviciu. Într-o școală, oamenii trebuie să știe ce să facă, da? Ăsta e rolul managerului, directorului, să-și pună pe direcție, să-și pună, da, la treabă angajații. În ședința din luna ianuarie, aleșii locale ai Comunei Dofteana au discutat despre proiectul de hotărâre privind aprobarea planului de lucrări de interes local pentru repartizarea orelor de muncă pe anul 2023. Primarul Comunei Dofteana, Ioan Bujor, a avut un punct de vedere tranșant vis-a-vis de acest proiect. Mai multe detalii urmăriți în minutele următoare. În dispoziția primarului am dat de așa natură să aplice și sancțiune că nu mai merge altfel, deci nu mai merge altfel, nu se poate. Noi dăm amenzi și dăm amenzi din banii publici, din spatele unor oameni care sunt de bună credință, care își achită impozitele și taxele la timp, și în aceste condiții trebuie să-i constrângem pe cei care sunt certați cu legea. Și știți destul de bine cei care sunt certați cu legea. Încarcă în căruță, nu le interesează. Băi, omule, dar nu știi că trebuie să colectez. Păi, dar n-am știut, eu n-am primit niciun sac, cu tot felul de tertipuri de acest gen. Deci și în situația asta trebuie să-i constrângem mult mai mult. Am ajuns și cred că ați văzut și în ziarul Deșteptarea de ieri, așa, ce scrie acolo, poliția locală în toate localitățile caută prin gunoaie să găsească facturi, să găsească cupoane de pensii, să găsească un extemporal anumitului un copil, să găsească niște date de așa natură, să aflăm cine este persoana, să-l putem sancționa. Le-am dat avertizmente, chiar aceeași persoană, o repetat de mai multe ori. Le pune în mașină, le duce la Negri, la Cucuieți, le pune în mașină, le duce acolo unde stă consilierul nostru, Mihaela Cazacu, în vârful Părăului, să vedeți și este acolo. Le pune în mașină, le duce pe Părăul Socilor, mai sus de zona unde asfaltăm noi, acum le aruncă acolo, în situația în care poate să le scoată la poartă.
Containerele negre de 120, așa cum am pus pe știri Dofteana, trebuie să scoți gunoi menajer. Vom ajunge și vom face acțiuni de acest fel, îi răsturnăm containerul la poartă, nu cărăm. Iertați-mă, bălegar de la grajd, nu transportăm găinați de găină, nu transportăm bălegar de la porc, nu transportăm surcele de la tăitor, nu transportăm ce? Rumeguș. Am spus că astea le scoatem la tractor. Ce? Biodegradabile, da? Adică hălăciuga de la vie, de la pomii fructiferi, care pistolul de zile îi curățăm. Fă-o snop frumos, nu ne scoți grămadă la poartă. Dacă ai materiale de construcție, pune-le în saș și leagă sacul la gură. Viu și ți-l iau. Sunt materiale de construcție, le duc la materiale de construcție, acolo unde avem o groapă aprobată prin hotărârea Consiliului Local, în care sunt materiale de construcție și nu pun în pericol viața și sănătatea populației, da? Biodegradabile putrezesc, da? Dar nu pot ca să-i scot și să pun în containerul de 120 de litri, să-mi trag la cântar și eu depășesc cantități de tonaj și la cantitatea de tonaj sunt cei 60% care ar trebui să fie ce? Colectat selectiv. Și la anul vom plăti și mai mult, și mai mult, și mai mult pentru unii oameni care nu vor să înțeleagă. Ține containerul acasă cu altceva, că l-am găsit, și scoate într-o plasă, așa mică, și o agață în gard. Cel de la rompere nu ia din gard. Ia containerul, ați văzut cum se curetează. Nu în Dofteana, peste tot. Și haideți să vedem, să trecem granița, hotarul, dincolo, către Covasna, în partea cealaltă de la Ghimeș la deal, și acolo, domnule, sunt tot oameni. Și uitați-vă dacă vedeți un pet din Ghimeș și până în Miercurea Ciucă. Dacă vedeți unul, nu două, unul. Și aia sunt oameni care sunt consumatori de apă, de bere, de doze, de țigări și așa mai departe. Deci nu putem, până acum am zis, umblăm un pic la conștiința fiecărui om. Dar nu, de acum umblăm la cei care au rea voință și le aruncă. Și le aruncă. Adică în spatele casei unui o singură casă. Îi plin de gunoi și o să nu l-am adus eu. Da? Nu l-am adus eu. Nu. Dar cine putea să-l aducă acolo? Nu se poate așa ceva. Haideți să facem front comun, de așa natură, să colectăm selectiv și fiecare să fie înțelegător, căci la poartă se scoate. Uitați-vă în orașul Târgu Ocna. Săptămâna, cred că azi, o săptămână sau două. Sacile ca la poartă aici, pe strada Ceneglii, pe Bulevardul Republicii, treceți fiecare, așa, în Țărâncuța, pe Poetii Om Grămadă, zonele astea către Salina. Băi, da, oare chiar nu putem? Bineînțeles, și pe acolo, pe Părăvul, ce că e dezastru, câte arunc toți. Nu putem chiar în halul ăsta. Vine mașina la poartă, ridicăm cu tractorul, ridicăm selectiv, ridicăm Miercurea de la societăți, ridicăm Joia și Vinerea cu noi menajer. Dar plătim anul trecut 10 miliarde, 12 miliarde. O să ne scadă cât am, cât am selectat. Peturi și așa mai departe. Dar sunt niște valori mici. Dar în schimb, cât sunt, cât nu sunt, trebuie să fim conștienți cu asta. Bă, leagă sacul la gură și scoate, dar numai cu bidoane. Și ca să nu încapă multe, turtește-le, băi omule, fii înțelegător. În ultima zi a lunii ianuarie a avut loc ședința aleșilor locali din comuna Mănăstirea Cașil, în cadrul căreia s-a discutat amplu despre taxa de salubritate. Mai multe despre acest proiect urmăriți în minutele următoare. Împărțit la numărul de persoane din, a ieșit o valoare de 7,5 lei. 7,5 lei. Plus ce cu este 8,5 lei. Care nu e o taxă. Este o taxă. După cum știți, am zis că o facem la 7,50 chiar așa cum ieșea cu indicele de inflație. Dar când i-au mai pus leo ăsta, deja... Dacă la persoane fizice, la persoane juridice nu poate fi la fel de plată. Pentru că e pe tonă, un agent economic poate să dea mai mult, un agent economic mai mult. Explicația o primiți acum. Deci, conform acestui principiu, de
Deci, începând de la Guvernul României, Garda de Mediu și toți factorii decidenți de la centru, vor să aplicăm prin această ordonanță acest principiu. Plătești cât aruci. Acest principiu se referă la ca o cantitate totală. Deci de asta luăm ca reper tonajul. Da. Noi am stabilit această cantitate, de această valoare de 691 de lei. Noi avem o valoare. 157 de tone. Ori 691 de lei. Din că împărțim la totalul agențiilor economici de pe raza OATM Mănăstirea Crăciun. Da? La nivel de 2022 ați plătit 60 de lei în magazinele mixte și 20 de lei barurile, frizeriile, boara, firmele de transport. Nu ați plătit mai mult? 50 de lei. 50 de lei. Da. Acum am stabilit. Instituțiile publice plăteau 120 de lei. Genopolul Silvic, Sumăria, și am dus taxa la Opolul Silvic, la 160 de lei. Pe lucru. Primăria va plăti 160 de lei. Pe lucru. Școala va plăti în funcție de numărul de elevi. Care e destul de mare. Banii care vor veni nu de la Pumărul. Iar am zis, cei care au plătit 60 de lei anul trecut, vor plăti 70 de lei anul acesta, o mărire de 10 lei, iar cei care au plătit 20 de lei, vor plăti 30 de lei anul acesta. Și asta până se va institui acest procedeu. Tocmai asta i-am spus domnului director. Dați-ne o veste bună. Ce se va întâmpla? Am spus așa. Fiecare care vine la primărie să semneze un acord. De câte ori vrea să-i se ridice cu noi? 2 cu 2. Adică, de 2 ori menajer, de 2 ori reciclat. Dar te-ai dus la 3 cu 2, se dublează prețul cu noi. Corect. Să vedem dacă cineva va vrea 3 cu 2, poate cineva e potent financiar, cât vrea 3 cu 2. Dacă nu, după 60 de zile, rămâne varianta asta cu 2 cu 2. Până pe 31 ianuarie 2024, când se încheie contractul cu Romprez. Începând la 1 februarie 2024, se va licita din nou acest serviciu. Deputatul Mircea Fechet, insule ecologice digitalizate prin PNRR pentru municipiile Bacău, Dărmănești, Comănești, Moinești și Slănii Moldova. Mircea Fechet, deputatul PNL, a anunțat că vor fi realizate insule ecologice digitalizate prin PNRR pentru municipiile Bacău, Dărmănești, Comănești, Moinești și Slănii Moldova. În urmă cu câteva luni anunțam că guvernul Ciuc a lansat prima sesiune de atragere de fonduri prin care autoritățile locale pot beneficia de fonduri europene pentru construirea de sisteme moderne pentru colectarea selectivă a deșeurilor la nivelul comunităților. Astăzi m-am bucurat să regăsesc pe lista de la Ministerul Mediului 5 primării din județul Bacău, dintre care 4 administrații liberale. Pentru primarii PNL, atragerea de fonduri pentru investiții este o componentă deosebit de importantă și acest lucru se vede în gradul de modernizare a localităților pe care le administrează, a mai declarat deputatul PNL Mircea Fechet. Ajutorul pentru înmormântare s-a majorat. Începând cu 2023, ajutorul de înmormântare a înregistrat o creștere semnificativă. Valoarea actuală a acestuia a crescut la 6.789 de lei și este acordat familiei decedatului dacă acesta a fost asigurat al asigurărilor sociale. Valoarea ajutorului social de înmormântare s-a majorat cu 700 de lei față de anul trecut. Sumele de bani ale ajutoarelor de înmormântare se acordă o singură dată doar unui singur membru al familiei care depune o cerere în acest sens și certificatul de deces în original. Pentru a beneficia de ajutorul de înmormântare, trebuie să aveți o cerere pentru acordarea ajutorului, declarație pe propria răspundere că aceste cheltuieli au fost suportate integral de către solicitant, declarație pe propria răspundere că persoana decedată avea calitatea de pensionar sau asigurat, adeverință de salariat în cazul în care se menționează că decedatul era salariat și nu a beneficiat de concediu, fără salariu sau absență,
absențe nemotivate la data decesului, a devenit de salariat membru de familie. De asemenea, în cazul în care decedatul era pensionar, dacă decesul a avut loc înainte de plata pensiei pentru luna în curs, se poate depune o cerere pentru plata acesteia în numerar sau în contul bancar al persoanei decedate sau a solicitantului. Atenție, iar se schimbă vremea în România. Administrația Națională Meteorologică a făcut un anunț important pentru săptămâna 13-20 februarie. După gerul din ultimele zile, meteorologii ne sfătuiesc ca săptămâna viitoare să scoatem din dulap hainele de primăvară. Se preconizează o încălzire bruscă a vremii, astfel că într-un interval de doar câteva zeci de ore, temperaturile vor sări peste normalul perioadei. Semne de încălzire a vremii au apărut încă din weekend în anumite regiuni ale țării. Ele vor deveni evidente începând de marți, pentru ca spre sfârșitul săptămânii viitoare să avem parte de un timp cu adevărat primăvăratec. Meteorologii estimează că până la jumătatea lunii martie, temperaturile vor fi în general mai ridicate decât cele normale pentru această perioadă. Acestea au fost știrile. Vă invit în continuare să aflăm care va fi prognoza meteo. Marți 14 februarie, cerul va fi parțial înnorat, mercurul în termometre urcă până la valori de 5 grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la 0 grade Celsius. Miercuri 15 februarie, cerul va fi parțial înnorat, iar mercurul în termometre va urca până la valori de 5-6 grade Celsius, iar minima pe timpul nopții coboară până la minus 5 grade Celsius. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid. Acestea au fost știrile. Nu uitați, mai multe informații puteți afla accesând site-ul www.acum-tv.ro și ne puteți aprecia cu un like pagina de Facebook Acum TV Kid.